Vrei să tratezi pacienții la lumânare doar ca să zici că am chemare? Pentru că între idealuri și realitate, facturile vin lunar. Din dragoste nu trăiește nici măcar Netflix-ul și e făcut din povești. Nu-ți iei o turbină nouă din caș. Oboseala cronică nu este o medalie de aur, este un semnal de alarmă. Astăzi nu o să vă arăt o motocicletă cum speram, nu o să vă spun cum se face o plombă, în schimb am venit cu altceva. Dă-și mie foaia. Aceasta este o factură. Nu e de la clinica mea pentru că nu am o clinică. Sunt studentă în anul 6, dar știți ceva? Factura asta este preview-ul vieții mele. Știți ce mi-a zis cineva când am zis că poate, într-o zi, aș vrea să câștig bine din meseria asta? Citez. Dacă faci stomatologie pentru bani, înseamnă că nu ai chemare. Pardon? Serios? Vrei să tratezi pacienții la lumânare doar ca să zici că am chemare? Lasă vrăjeala. Vreau să-i tratez bine, cu grijă, cu etică, dar și cu lumina plătită și facturile ok. Pentru că între idealuri și realitate, facturile vin lunar. Nu metaforic. Poate e timpul să vorbim despre ceva ce nu prea se spune, să fim sinceri, ca să putem să fim mai buni. De câte ori trebuie să zâmbești în cabinet ca să-ți dovedești pasiunea? Ni se vinde povestea că succesul înseamnă să faci totul din iubire, din dragoste, din pasiune. Că dacă spui că muncești și pentru bani ești superficial, ești un materialist nenorocit, ai pierdut esența. Dar hai să o spun pe aia bună. Nu ai cum să supraviețuiești doar din idealuri. Nu poți să faci bine dacă tu nu ești bine. Dacă mâine zic să-mi fac o clinică cu 5 scaune, nu o fac pentru o poză pe Instagram cu Dream Achieved, o fac pentru bani, pentru că altfel n-are sens. Tot pe un singur scaun practici meseria și dacă vreau un al doilea scaun, e logic că îl iei pentru eficiență, nu pentru că trăiești în bula aia. Medicul ideal care se dedică total și nu-și calculează absolut nimic pentru că ajungi în faliment. Știi ce mi se pare ironic? Că dacă ești sincer, ești suspect. Dar dacă minți frumos, ești un model demn de urmat. Și de aia zic, poate că nu avem nevoie de un nou discurs motivațional, deși mi-ar face mare plăcere să-l țin, ci avem nevoie de un model nou, mai sincer, mai uman, pentru că până nu schimbăm noi modelul, tot noi o să ne frigem rând pe rând. Mai există Eldorado în stomatologie sau ne mințim frumos? Toți cei care au prins anii 90-2000 spun același lucru. Atunci era bine. Și poate chiar era bine. Era Eldorado, cum spunea cineva. Pacienți fără pretenții, concurență aproape zero, veneau, îți lăsau gura pe mână și asta era tot. Fără Google Reviews, fără rate, fără marketing. Dar azi, dacă tu intri în stomatologie visând la Eldorado, o să te trezești că-ți vinzi sufletul pe rate și pe burnout. Nu pentru că nu muncești, ci pentru că te-ai mințit cu o poveste frumoasă care nu mai există. Te trezești cu o realitate în care nu ți-a zis nimeni că dinții vin cu bugete, că pacientul de astăzi are așteptări, lasă recenzii, vrea termene rapide, vrea reduceri, deadline-uri și tu rămâi între două lumi. Visul pe care l-ai înghițit și realitatea care nu te mai lasă să respiri. Ai zice că unii au făcut 5.000 de implanturi,
10.000 de extracții, 20.000 de plombe, dar realitatea este că vând o poveste, una care prinde extrem de bine la început de drum, mai ales când ești în faza wow, ce tare e stomatologia, o să o duc bine și nu știi încă ce te așteaptă. Îți vând o gogoașă lucioasă, rotundă și dulce și mușcă din ea toți cei care cred că e de aur. Dar ce e sub ambalajul acesta? Presiune, păr căzut, cărți groase și grele, nopți albe, care nu sunt doar în sesiune și apoi te trezești la realitate, te uiți în oglindă și nu te mai recunoști, înghiți în sec și te întrebi, merg mai departe sau recunosc că m-am păcălit frumos? Înainte să mă apuc de stomatologie, lucram în IT și terminam facultatea. Și între timp am început să am probleme cu articulația temporomandibulară. Articulația temporomandibulară, adică aici. Am mers la o clinică, mi-am făcut o gutieră de 500 de lei, ok, doable. Un detartraj, 300 de lei, bun. Asta era acum 7 ani, după care am primit un plan de tratament. Obturații, sigilări, în jur de 4.000 de lei. Și ca bonus de performanță, aparat ortodontic 2.000 de euro. În momentul acela lucram în IT într-o corporație. Aveam un salariu în jur de 4.000 de lei și am făcut rapid un calcul estimativ. Ar fi trebuit să mor de foame 3-4 luni ca să îmi plătesc dantura. În secunda aia, când am ieșit din clinică, l-am sunat pe tata și am zis: tată, mă las de IT, mă apuc de stomatologie. Nu era doar costul, era și nedreptatea aia mocnită, faptul că, deși aveam skill-uri de leadership, mi s-a spus indirect că sunt prea tânără, că n-am vechime suficientă în corporație, că sunt prea emotivă și s-au adunat toate și atunci am zis: tata, stomatologia, aia e. N-a fost ușor, deloc. Prima dată când am dat admitere, am învățat 5 zile pentru Titu Maiorescu. Mi se spusese că la privat e mai bine și deja aveam o facultate făcută la stat, așa că părea logic. Am picat, fără o grilă. Bine, cine s-ar fi gândit și s-ar fi așteptat să intre sau să pice fără o grilă după doar 5 zile de învățat pentru admitere la stomatologie? Cine a făcut Politehnica știe ce zic. Adică bună dimineața, realitate. Apoi, un an de pauză în care am muncit. Am dat iar admitere la Titu. Am intrat și mi-am retras dosarul. De ambițioasă ce sunt. L-am lăsat la Carol Davila. Știi de ce n-am renunțat? Pentru că știam că dacă vreau să schimb ceva, trebuie să încep cu mine, mămă. Azi ai două opțiuni. Te angajezi și îți iei un comision instabil, dai și de niște reguli care te ard pe interior sau îți faci firmă. Și atunci nu mai ești doar dentist, ești manager, faci marketing, ții contabilitate, negociezi și uneori chiar ajungi să fii și om de serviciu. Și dacă ai impresia că poți să scapi de toate astea, cel mai probabil n-ai apucat încă să vezi ce înseamnă cu adevărat să faci și să susții un business. De aceea, oameni ca Laur, Alin sau Cătălin ajung să spună public: o fac pentru bani, nu din cinism, ci din luciditate. Nu zic că nu sunt oameni care o fac din pasiune, dar atâta timp cât trăiești din acea pasiune, te gândești automat și la bani, pentru că nu mănânci pasiune. Și hai să zicem că n-ai clinică, ai cealaltă variantă. Te angajezi într-un loc prin contract de colaborare, sau în 2, sau în 3 și muncești ca un câine pe 30-40%, iar taxele
le plătești tot tu, din buzunarul tău, că ai PFA sau SRL. Când tragi linie, descoperi că ziua ești dentist și noaptea probabil ești un contabil frustrat. Și dacă, Doamne ferește, ai tupeul să spui că ți se pare nedrept, se găsește cineva să-ți răspundă: păi, dar nu o faci din dragoste? Păi, din dragoste nu trăiește nici măcar Netflix-ul și e făcut din povești. Pacientul vine cu teamă, tu îl primești cu zâmbetul pe buze și în capul tău rulează: am de plătit factura XYZ. Cât valorează o pungă cu brânză în fața unui scanner intraoral? Poate părea o glumă, dar pentru unii medici e o ofertă reală. Am auzit povești din provincie, din orașele mici, sate. Uneori, medicii primesc brânză, alții primesc ouă, alții o găină, că pacientul nu avea bani. Și da, poate sună foarte simpatic în povești, ca un fel de sketch de teatru popular. Dar din găini nu plătești sterilizatorul, nu-ți iei o turbină nouă din caș. Iar când tu pui zirconiu și pacientul vrea să ți lase o pungă cu prune, ți se topește tot idealismul tău în 3 secunde. Știi cum? Așa. Nu pentru că omul n-ar fi bine intenționat, Doamne ferește, ci pentru că leasingul la scannerul intraoral nu merge plătit în produse tradiționale. Ia dă masca aia. Când ți-ai dat ultima dată masca jos și ai fost cu adevărat ok, masca asta nu este doar o bucată de material, e o metaforă, e ceea ce porți zi de zi ca să pari ok, ca să pari calmă, ca să pari bine, ca să nu se vadă că ești obosită, că te doare spatele, că n-ai ca să mănânci. E zâmbetul ăla de cabinet care merge pe repeat, zi de zi. E zâmbetul din spatele căruia rulează în buclă filmul: să nu uit să plătesc facturile, mâine trebuie să dau comandă de ace, aoleu, nu mai avem bavete, mai am 3 rate de plătit la autoclav. Stomatologia este frumoasă, dar doar dacă o faci cu plămâni întregi. Nu poți să respiri vocație dacă în jurul tău totul te strânge de gât. Idealurile sunt minunate, dar dacă trăiești doar din idealuri, te cam arzi. Ai nevoie de structură, de resurse, de un sistem care nu te pedepsește că vrei să trăiești decent. Pentru că nu poți să torni dintr-un pahar gol în stomatologie. Deci, fă-ți ție bine ca să poți să faci și altora bine. Cât costă de fapt să fii un medic bun? Și dacă tot vorbim de resurse reale, hai să vorbim și de una pe care foarte mulți o ignoră. Investiția în tine. Nu pentru imagine, că acolo e altă poveste, ci pentru competență. Anul acesta mi-am luat 3 cărți de ortodonție, pentru că dacă prind orto la rezidențiat, Doamne ajută, vreau să fiu pregătită. Sunt doar 3 cărți. Niște foi colorate, niciun certificat, doar informație și le găsești și în PDF. Dar am PDF-uri pe harduri vechi pe care n-am mai pus mâna de ani de zile. Ce e tipărit e mai prezent. Vorba aia, ce e în mână nu-i minciună. Și hai să le numărăm. 1, 2, 3, că 2 volume aici. Niște hârtii și da, știți cât m-au costat? În jur de 2500 de lei. Pentru 3 cărți. Și nu regret nicio pagină. Dar hai să vorbim despre cursuri. Toată lumea zice să fii la zi cu noutățile, mergi la congrese, învață continuu. Corect, dar realitatea, un curs bun în România, 500 de euro, 1000, poate chiar 2000 dacă e hands-on. Cel de implanto, din câte știu, era 5000 de euro. În afară,
2000, 3000 de euro, lejer. Fără avion, fără cazare, fără cazuri, fără timpul pe care îl petreci acolo. Și n-ai cum să le plătești cu un porc, cu o găină sau cu brânza de la Tanti Maria. Ai nevoie de bani reali pentru competență reală. Vrei să fii bun? Atunci trebuie să investești. Nu doar timp, nu doar suflet, ci și bani. Și atunci spune-mi tu, cum să nu vorbim despre bani? Cum să nu vrem să câștigăm decent dacă vrem să rămânem buni? Pentru că un medic care nu investește în el rămâne în urmă. Și când medicul rămâne în urmă, ghiciți cine suferă? Pacientul. Așa că bunătatea fără competență este o promisiune goală și o mare vrăjeală, iar competența costă, din păcate. De ce nu zice nimeni nimic atunci când mulți simțim același lucru? Sunt lucruri pe care nu prea le spune nimeni cu voce tare, pentru că probabil nu dau bine, poate pentru că nu adună aplauze sau poate pentru că doare, dar sincer, eu n-am mai putut să tac. Clipul acesta s-a născut după ce am citit niște comentarii într-un grup de stomatologi de pe Facebook și m-a lovit ceva. Nu nervii, nu ego, ci am avut un dublu click interior care mi-a spus: dacă nici acum nu spui lucrurilor pe nume, atunci când? Știu că subiectele astea sunt sensibile, știu că unora le vor ridica sprânceana și altora tensiunea. Știu că unii o să întrebe: cine te crezi tu? Sau alții o să zică: de ce vorbești tu despre asta? Și știi ceva? Abia aștept. Abia aștept hate-ul, pentru că atunci când îți iei hate, nu pentru că ai greșit, ci pentru că ai fost sincer, înseamnă că ai atins o coardă sensibilă. Nu m-am apucat să zic lucrurile acestea ca să-mi fac dușmani, dar nici ca să-mi fac idolatri. M-am apucat să spun asta pentru că m-am săturat de ambalaje perfecte și de tăceri care dor mai tare decât adevărul. Nu știu la câți oameni o să ajungă informația asta, poate la puțini, poate la prea mulți, dar dacă ajungem măcar la un singur om care avea nevoie să audă, atunci a meritat. Adevărul nu e întotdeauna simpatic, dar e singurul lucru care pe termen lung nu te arde și, sincer, prefer un val de comentarii acide decât să-mi înnăbuș conștiința doar ca să fiu pe plac. Pentru că la finalul zilei mai bine ești tu incomod cu morcovul, dar autentic, decât perfect și complet pierdut în tăcere. Toate lucrurile despre care am vorbit în acest clip n-au fost doar o descărcare, niciun fel de reproș, ci un apel comunitar la conștiință, la schimbare, la faptul că putem să schimbăm ceva. Dar dacă nu ne mințim că totul e roz și dacă reușim să facem ceva ca să trăim mai bine, putem începe cu educația profesională. Mai multă sinceritate, mai puțină poză perfectă, mai mult realism, mai puțină rușine. Putem normaliza conversația despre bani, vă rog, fără frică, fără vinovăție, pentru că banii în stomatologie nu sunt dușmani, sunt combustibili. Putem să construim un alt model de respect între colegi, unul în care e ok să spui că ți-e greu, că ai nevoie de sprijin, că muncești pe bune și vrei să fii plătit pe bune? Nu suntem mai puțin buni pentru că vrem să trăim mai bine. Dimpotrivă, dacă suntem bine, putem să facem și mai
mult bine. Hai să fim prima generație care normalizează sinceritatea în stomatologie. Hai să fim cei care spun adevărul, chiar și atunci când nu dă bine pe sticlă. Hai să nu mai cerem tăcere colegilor epuizați. Hai să nu mai aplaudăm burnout-ul ca dovadă de dedicare. Oboseala cronică nu este o medalie de aur, este un semnal de alarmă, de aceea foarte mulți medici ajung să se sinucidă. Etica nu se măsoară în câte lucruri faci pe gratis, ci în cum le faci pe toate, în grija pe care o pui, în serviciul pe care îl oferi, în respectul pentru pacient, dar și în respectul pentru tine ca medic. Pentru că atunci când vocația este reală, îți pasă de oameni, dar îți pasă și de tine. Nu ești mai puțin pasionat pentru că ceri un preț corect. Nu ești mai puțin etic pentru că vrei să ai o stabilitate. Ești doar un om întreg. De ce spun toate astea? Nu, încă n-am văzut colegi care au renunțat, dar am auzit de la colegi mai mari sau părinților și mi-a stat un nod în gât când am auzit că după ani de studiu, de muncă, de pasiune, au ajuns să zică: nu mai pot, nu mai vreau, nu e pentru mine. Și nu pentru că n-ar fi fost ei buni ca medici, ci pentru că sistemul le-a cerut tot fără să le dea absolut nimic înapoi. Aș vrea să văd o stomatologie în care sinceritatea nu este rușinoasă, în care nu ni se cere să mințim ca să dovedim că avem vocații. Pentru că m-am săturat oarecum să aud că pasiunea și banii nu pot merge mână în mână. Am văzut cum e să te simți vinovat pentru că vrei să trăiești decent și totuși să-ți pese, să vrei să faci bine, cu conștiință, cu suflet. Eu cred din inimă că vremurile bune nu trebuie să fie doar o legendă urbană de pe vremea altora. Putem să construim noi unele, absolut noi, doar că trebuie să le construim cu adevăr, cu curaj, cu un pic de nebunie lucidă. Și dacă ai ajuns până aici, vreau să știi ceva. Nu ești singur și nu ești nebun că vrei un sistem în care să nu ai de ales între conștiință și următoarea chirie. Hai să nu ne mai învârtim după cireși și să spunem ceea ce e real. Hai să fim mai buni, mai empatici, mai curajoși, cu umor, dar și sinceri, pentru că sinceritatea nu este o slăbiciune, este începutul unei schimbări. Așa că nu uita de like, share și subscribe. Până data viitoare, asfaltul e uscat, dar eu încă nu pot să merg pe motor, așa că probabil o să ne auzim într-un clip tot făcut de acasă. V-am pupat!